Miliardul furat ca investiție. Economia țării are șanse să crească în medie cu 5%. Declarația a fost făcută de ministrul economiei Kiril Gaburici la un post TV din holdingul lui Plahotniuc. Ministrul afirmă că acest lucru va fi posibil datorită mai multor politici, inclusiv prin cea potrivit căreia străinii pot obține cetățenia țării noastre dacă fac investiții în țara noastră. Estimările noastre sunt că în decurs de 5 ani vom putea să atragem circa $1 miliard în economia țării. Investițiile înseamnă multe locuri de muncă, înseamnă că oamenii noștri care sunt în afara țării vor reveni acasă. Investiții înseamnă economie care cu siguranță poate fi mai bună, a declarat ministrul Gaburici. Aici se cere o explicație și moderatorul trebuia să adreseze întrebări de concretizare, dar n-a făcut-o. De aceea o facem noi. $1 miliard în 5 ani înseamnă 200 de milioane pe an. Este exact media investițiilor anuale din ultimii 10 ani. Deci, investițiile nu se vor majora în economia țării. Din ce cont atunci va fi asigurată creșterea promisă de 5%, care este una mult prea mică pentru Republica Moldova dacă vrem cândva să ne apropiem de UE, pentru că decalajul dintre noi cu $2.000 per capita și UE cu $32.000 per capita doar se mărește. Apoi, 200 de milioane pe an sunt de 10 ori mai puțin decât transferurile cetățenilor noștri de peste hotare. Și asta Ministerul Economiei numește investiții? Mai departe, în context, ministrul a dat asigurări că există suficiente filtre pentru ca să nu apară anumiți investitori falși. Compania care va fi prestatoare de servicii va avea acces la o bază de date globală care este utilizată de toate instituțiile financiare, iar o instituție financiară nu o să dea un credit sau nu va face nicio afacere cu cineva care este implicat în spălări de bani și un rău plătitor, a mai spus Kiril Gaburici. Aici iarăși se cere o explicație. Vă mai amintiți de acea faimoasă ședință de guvern când se acordau garanțiile guvernului pentru furtul din sistemul bancar? Cine a prezentat acel proiect? Finul Candu, actualul speaker al Parlamentului Republicii Moldova, iar pe atunci ministru al economiei. La toate întrebările adresate de miniștrii Sandu și Recean despre riscurile acestei operațiuni, Candu răspundea una și aceeași: avem filtre. Cu ce s-a terminat istoria cu filtrele lui Candu și unde au fugit banii, știm deja cu toții. Cum a salvat băncile simplul prim-ministru Leancă, tot știm. Acum trebuie să achităm noi toți acele 14 miliarde lei furate plus 11 miliarde de dolari dobânda în decurs de 25 de ani. Mai târziu, alt prim-ministru, Gaburici, a mai cerut 5,5 miliarde garanții. Asistăm la un deja vu. Aceeași gașcă, Candu, Leancă, Gaburici, care au contribuit direct la jaful secolului și înrobirea cetățenilor în datorii de stat, prin participarea lor nemijlocită, au scos miliardul din țară, iată că vor să ne-l aducă înapoi sub formă de investiții. Și iarăși ne povestesc de filtre. De ce ar trebui să-i credem? Nu mai suntem atât de naivi ca să nu înțelegem că această lege dubioasă a cetățeniei contra bani este făcută pentru a transmite banii furați deja înapoi, în țară, și ca investitorii arabi vor fi de fapt ai noștri, cei care au furat miliardul.
Aici vor spăla frumușel și îl vor scoate iarăși din țară, deja pentru totdeauna.